Salut, Mason Minox și o să încep o serie de Tekkit. Bun, New World, scriu Tekkit, nu, Tekkit Minox. Așa, aici o să pun România. Create World. Mai repede nu poți? Hai, mă. Ok. Mama, unde ne-a dat? Faceți voi pe inile pe asta. Da, murim. Bun, haideți să mergem să căutăm o pădure. Uite acolo. Pot lua? Și cum fac ca să nu pot lua? Știu că dădeam aici. Nu știu, mă. Nu știu. Dar oricum nu o să iau, așa că... Ia să văd ce iteme sunt. Bun. Deci, mergem în pădure. În junglă sau ce e... Câte găini! Să tăiem niște copaci să ne facem unelte. Din asta ne facem bețe. Bun. O să fac un topor prima dată. Nu, o să fac două. Așa. Și o sabie. Și un târnăcop. Și mai fac o sabie. Bun, să tai niște copaci pentru casă. What the f... Oh, are modul ăla. Nașpa. Acum dacă tot îl are... O să încerc să-l scot data viitoare. Nu cred că merge să-l scot. Nu știu, ce tare așa. Bun, deja avem lemn pentru casă. Nu știu, vă aștept părerile, dacă să-l scot sau nu. Wow. Ok. Acum să mergem să căutăm un loc de casă. Au. Oh, perfect. Știu unde.
Că a căcat. Mi-a produs foamete. Vreau să fac acolo, dar nu știu cum să ajung acolo. Să iau niște piatră. Pentru un târnăcop. Bun, cred că ajunge. Sau o să mai iau. Bun, să mergem acolo. Mamă, ce tare e aici. Opa. Bun. Dar nu mi-o fac acolo că mi-e frică. O fac aici. Să pun asta așa. O să-mi fac o sapă. Nu mai îmbece. Bun. Oh, ce e asta? Oh, ce tare. Ce să audim? Am crezut că... Ah, da. Muzica de la sonorul meu. Mă scuzați un pic, că trebuie să mănânc. Bun, cred că ajunge. Cred că o să fac rotundă casă. Spunem noi aici. Bun. Ups. Ce l-a și topoarele aici. De fapt îmi trebuie unul. Sau de fapt nu mai fac casa rotundă, o fac pătrată. Bun, dar să fac mai micuțe pentru că n-am destul lemn. Și până mă duc chiar acolo jos. Bun. Aia e și cam șoi, dar nu contează. De fapt, să fac acum așa. Asta o să fie podeaua. Ups. Ah! Bun. M-am plictisit deja. Când faci casa, e și distractiv pentru că o faci cum vrei tu, dar când pui în practică, te cam plictisești, te enervezi.
Așa, direct. Vai, deja nu mai am decât 2 stacuri și nu mi-ajung. Da, lăsăm așa. Oh, de fapt lasă că e bine. Vai, și vine noaptea? Unde soarele? Da, trebuie să mă grăbesc. Haide, mă, serios. No! Ei, cu ocazia asta, dacă tot am căzut, mă duc și după lemn. Hai. Oh! Fuck! Să-mi ba... Ok. Vai, vine noaptea. Dă mâncare, dă mâncare, dă mâncare. Ce mă... Unde... Cine cu o cioară proastă? Așa. Dați așa să iau, îmi iau sabiuța. Dă mâncare, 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 mâncare. Ce te uiți, bă, proastă? Stai să dau. Bun. Nu, foamea, de ce? Pardon. Bun, să mergem să tăiem copacii. Și cade lemnul. Uhu! Câta lemn! Câta huda! Bun, cred că ajung atât. Ah! Cred că ajunge atât. E, să sperăm că da. Să-mi iau niște mâncare. Toma, unde a aruncat-o, bă, ești nebun. Ce te uiți făcut? Ce mai face cu coșul? Au. Oh, nu. Nu, nu. Mor, așa. Ce Hunter, mă, că ei mă vânează pe mine. Ești prost. Achievement complete. Aia e lavă? Uite. Ah, ce tare, a schimbat culoarea. Bun, eu n-am mai jucat Ticket până acum și de asta nu știu ce și cum este. Bun, dacă să-mi fac un furnal. Din așa. Să-mi fac 2. De fapt nu pun pe... Pun o sabie. Și o lopată. Și niște bețe. Nu, pun sidus. Bun, așa, să continuăm cu casa.
gata. Ah! Nu aici. Aici. Asta merge? Nu. What the? Ce m-am speriat, du-te în rasa asta. Ce e asta? Iax. Bun, să terminăm cu casa odată. Un creeper prost acolo. Văle, dar cât de prost pot să le pun? Doamne. E acolo să fie acoperiș. Ce mai trag una și asta o să fie acoperișul. Bă, da, deja exagerezi. Aba, un schelet se uită la mine și nu se uită cam frumos. Bun. Să facem cum acoperișul. Așa. Vălei! Cu sabia mi se pare că tai mai repede. Vălei, m-am plictisit, doamne. Noapte întreagă, mai este... Unde-i luna? Ah, bun, se face zi acuși. Bun, ieșirea o să fie... Au, pe aici. What the fuck, vine ăla, vine ăla. Și mă duc repede să fac o ușă. Bun. Ce să ard, n-am nimic de ars. Ia stați așa. Da. Să fac niște geamuri. Să mai fac un topor. Bun. Wow, ce frumos! Ar trebui să merg după nisip, și după căuri, ca să fac torțe.
Aoleu, m-am plictisit. Ups. Ah, nu, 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 nu. Hai, hai, hai! Ce n-ai? Bun, și aici una și gata. Atât. Acum să fac niște chesturi. Asta îmi trebuie, asta nu. Și asta îmi trebuie, și asta, și asta. Și asta. Asta nu, și nici asta. De fapt, eu știu. Bun, stați așa. Mă, nu mai avem șmecher în episod. Să mergem să luăm niște cobblestone. Oare fac săritura? Da. Au. Au! Bun. Luăm până se stică târnă copper. Și o să fie curând asta. Avem o leacă, 30 de cobblestone. Și o leacă din târnăcop mai avem. Încă de vreo 10 ori și gata. Mamă, fix de 10 ori ești nebun. Bun, acum să mergem după niște lemn. Au. Și nisip. Am văzut acolo nisip. Ha. Na, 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 mor. Bun, să mergem după niște lemn. Iha. Atâta, bă? What the fuck? Mă, să mă duc după acel nisip care l-am văzut. Da, nu vreau de asta, dar... Cât am? 14? Cam puțin. Mai fac acum. Gata. Am găsit fier. Bun, să facem o masă.
și un târnăcop de piatră. O să facem două. Bun. Iha, fier. Mamă, cât fier. Deci dacă tot sunt să caut și niște căuri. A, uite. Încă... A, ce e asta, mă? Habar n-am, cred că au cupru. Ce naiba? Ce e asta, mă? Da, cupru. Ia să dau Flint Steel. Aș vrea să fac, dar nu... N-am ce face cu el. Vai, nu mai văd nimic. Degrabă plec. Bun, să mergem înapoi acasă. Nu mergem acasă deocamdată, vreau să caut 3 oi. Să-mi fac și eu un pat. Nu-i normal așa ceva. Aiu, ce se întâmplă? Bun, să mergem. Nu știu unde stau oile. Mamă, să-mi bag. Vai. Doamne, ați văzut? Nici nu mi-am dat seama. Am crezut că e o curapă obișnuită. Porci, mâncare, neam. Dăm. Ați atâta de pro. Așa mai pro, măi. E, dau cu toporul, nu contează. Uite, mai sunt porci, dar eu vreau oi. Îți bune și, e bun și mâncarea, dar stai toată noaptea fără să dormi, ce naiba. Nu! Vino încoace, mă. Mă. Ești ceva, mai omor un porc, 2, 3, 4, 5 și gata. Așa. Bun, să mergem. Să căutăm oi. Oițe. Hai, mă, frate, serios. Nici o oaie. Ups. Fac săritura. O fac. Facă-mi. E, dacă tot sunt aici, iau și fierul ăsta. Bun. Să mă întorc înapoi sus. Bun. Așa. Ce e acolo? E, cupru nu mai vreau. Bun. Hai, mă, frate, nici o oaie. Și unde mi la casă? Acolo pe undeva. Doamne, nici o oaie. Nici o oaie.
Haide mă, serios. What the... Văleu! Se face noapte și n-am un pat și eu să dorm. Un pat n-am. Too many items. Hai, stați, aici e casa mea? Nu cred că aici. A, uite acolo. Eu vreau o lână. 3 lăni. Oi, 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 oi. Wow. Wow. Ce e acolo? Oi, hai oiță că vin acum la tine, oiță. Să iau ăsta. Să-l pun și ăsta. Nu, ăsta nu. Bun. Ia, fix... A, nu, două. Dă-te, mă. Dă-te, mă. Dă-te... Unde e oaia? Unde e oaia, mă? Uite, una acolo și una acolo. Și una acolo. Oaia, dar unde stați, mă, oilor? Și cum te omor pe tine? Hai, vină cu a. Vină cu a. Yay! No! Bun, am două, mai trebuie una. Una. Ce faci, uiță? Dai mie Elena ta? Nu! Așa. Au. Au, și nu mai am mâncare. Bun, trebuie să ajung tocmai în casa mea. Fac așa un pod. Vai, mai este. Ce vrei, mă, urâtule? Vai! Trebuie să o tai repede! Go! Repede! Nu! Du-te! Fraieri.
mult să-mi pun mâncarea repede. Să fac... Ups. Nu, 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 nu. Unde... A, dar nu mai am lemn. A, uite aici. Asta pun, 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 pun asta, pun asta, asta, asta și asta. Nu, lemn nu trebuie, pardon. În sfârșit am un pat. Bun, și acum asta a fost pentru azi. Să mâncăm. A fost o zi cam lungă. Deja video s-a cam lungit foarte, nu chiar mult tare, dar s-a lungit. Bun. La revedere.